doriți? Ce să doresc? Un bilet de intrare, dar dacă se poate mai repede, că sunt foarte grăbit. Vă rog, cu răbdare se face totul pe lume. Da. De ce vă grăbiți? Fiindcă ieri tovarășa care era în locul dumneavoastră... Tovarășa Marga? Păi, nu, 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 nu. Eu eram în locul tovarășa Marga, dânsa a fost în locul meu. Păi, da, și dacă sunteți bun, vă rog să-mi dați un bilet. Vreau să mă duc la tovarășul Ștefănescu. Păi care? Că de fapt sunt trei. Ștefănescu de la tehnic. Ah, păi spune-ți așa, da. Tovarășul Grigore Ștefănescu, șeful biroului tehnic. Așa, exact. Și vă rog, dați-mi mai repede, credeți-mă, sunt foarte grăbit. Păi da, răbdare, puteți fi oricât de grăbit, fără bilet nu puteți intra. Păi tocmai asta vreau bilet. Păi da, și biletul nu puteți l-avea până nu-l scriu. Știu, asta vă rog și eu, să-l scriți și să... Și eu ce fac, dumneata, nu vezi că eu pregătesc acum, potrivesc indigo-ul ăsta aici, așa, domn, da. Deci că stau degeaba, așa, că aici se face cu duplicat, să știți, că dacă dumneavoastră ați pierdut originalul, degeaba spuneți, că duplicatul rămâne, ăla e valabil. Vai de mine, dar eu n-am spus niciodată că l-am pierdut, pentru că nici nu mi l-ați dat. Vă rog, fiți amabil, să fiți bun. Păi sigur că sunt bun, nene, că de-aia sunt pus aici, nu? Că de asta sunt bun. N-a că s-a rupt. Să vă dau eu altul. Nu mulțumesc, am asta. Va să zic că... cum zici că te cheamă mama tale? Niculescu. Niculescu? Niculescu, Niculescu... Unde am auzit eu numele ăsta, domn? Ah, nu-i de mirare. Sunt foarte mulți niculești. Cine ta care ești? Păi care să fiu? Ăsta care sunt. Nicule, nu ești Dântecuci? Nu, nu ești Dântecuci. Extraordinar. Ăla care stăteam pe acolo, pe în fața gării. Nu sunt. Erau pe dreapta niște căsuțe galbene cu o grădiniță în față. Nu sunt eu, tovarășe, v-am spus. Eu n-am fost în viața mea în Tecuci. Eu sunt din Brăila. Brăila, valurile Dunării. Aha, termină cu valurile, că nu ești. Din Brăila? Da. Nu ești rudă cu Pandele? Da. Care Pandele? Hai că aici am plăcut. Titi Pandele din Brăila. N-am avut unul. Mai curios, știți cu semeni cu dumneavoastră? Extra, nemai... Na, iar s-a rupt. Să vă dau alt creion. Nu, mersi, am. Aveți trei? Nu, am opt. Opt? Precauție mare. Asta înseamnă că în caz că se rupe o greon, aveți încă opt. Când eram la arhivă aveam 44 de creioane. Hey, nu. Băieți, ei nebii, spuneam carancatră. Fiecare culoare, nu lișa una. Da, vă rog, dați-mi biletul mai repede. Dacă ați ști cât de grăbiți sunt. Da, un moment, v-ați zis că Niculescu. Nu ești rudă cu Pandele? Nu. Nu, fantastic. Dar semeni, știi, numai că el era mai deșirat, era mai înalt puțin. Dar tot așa cu nasul coroiat, avea chelie. Te, ce întreb? Da, buletinul. Buletinul. Vă dau. Da. Buletinul. Te aveți aici și așa. Dar vedeți, aici văd că scrie Niculescu cu O. Mă rog, Niculescu. Păi dumneata ai spus Niculescu cu U. Cum e? Niculescu e, dar acolo când s-a scris din iuțeală... Păi vezi, mă, ta ce face iuțeala, acum o dregem. Scris așa cum scrie în buletin. Păi ziceți că aici nu e bine și pe urmă nici Niculescu nu e, că e Niculescu, fără C. Cum o să... Vă rog. Bă, nu, e și C, dar e înghesuit, e lipit de S. Păi atunci e Niculescu cu X. Cu X, Niculescu. Cum o să fie Niculescu, tovarășe? Niculescu nu are niciun înțeles. Păi nici nu trebuie, nu e nume. Cine mai e? Nume, dar trebuie să ai bun înțeles, vă rog. Păi atunci numai, o să trecem Niculescu. Așa, și mai, ce scrie aici? Niculescu Eusebie. Eusabie. Ce sabie? Eusabie, nu Eusebie. Eusebie, tovarăși. Păi da, nu, băine, nu Eusebie, că sebie n-are niciun înțeles. N-ai spus dumneata că trebuie să înțeleagă. Eusabie, cu sabie. Am spus, dar acum nu mai spun nimic, numai dați-mă odată biletul. Ai răbdare, nu e gata. Iar s-a rupt. Dacă e gata, bine că s-a rupt. Ai răbdare, nu e chiar gata.
Iar spuneți-mă, în ce chestiune vă duceți la tovarășul Ștefănescu? Dacă nu vă supărați, o să-i spun dumnealui când ajung acolo. E, dacă vreți să-i spuneți dumnealui, spuneți, dar mie trebuie să-mi spuneți ca să trec aici, în ce scop vă duceți. Bine, scriți acolo în niște chestiuni tehnice. Aha, deci în probleme e ca în vagă problema asta. E un ceva în legătură cu piese tehnice. E și mai vagă. Atunci scrieți acolo, da. E vorba de un dispozitiv pentru flaxurat țurumbele. Păi spune așa, chestiuni de familie. Hai. Așa, chestiuni. E gata. Ai răbdare un moment să trec și cea... Nu știu, cât e la dumneata ceasul? 15:57. Opa, la mine e 15:53. Nu-i nimic, atunci treceți 15:53. Ce vorbești dumneata? Și cine dă socoteală pentru 4 minute care stai dumneatale în instituție? Hai, doar, și ce mai contează acum 3-4 minute în plus? Șefule, dumneata, crezi că eu mă duc la tovarășul Ștefănescu cu trenul? Iau liptul, așezorul. Știi, domnule, nu te enerva, fiindcă nu știu că să trec ceasul, hai. Bine, atunci treceți 15:55. Să nu fie nici ca mine, nici ca dumneavoastră. Nu, eu trec corect. Ora 16. Bine. Și vim atale mâine ca să termina programul. La 8 dimineața avem SRL. Ha ha ha!